Bună seara, bun găsit la o nouă ediție a emisiunii noastre În dialog cu consumatorii. Discutăm în această seară despre pensiile private cu domnul Dan Zăvoianu, director Direcția Comunicare și Relații Internaționale al Comisiei de Supraveghere a Sistemului de Pensii Private. Bună seara, bun găsit! Bună seara! Haideți să vedem la ce bază ne referim. Câți pensionari avem acum în România și cui vă adresați în special? Celor care au acum ce vârstă? Noi ne adresăm celor care acumulează acum banii pentru o pensie viitoare care urmează să fie plătită în 15-20 de ani. În sistemul de pensii private nu avem pensionari, ci avem participanți. Da. Ei sunt viitorii pensionari. Acest sistem există tocmai pentru a da o șansă mai bună viitorilor pensionari decât au cei de acum. Noi avem 6,13 milioane de participanți în sistem, participanți care au deja conturi individuale, multora li s-au strâns deja sume semnificative în conturi. Din aceștia, doar 3 milioane jumate contribuie lună de lună. Deci nu toate conturile sunt alimentate lună de lună datorită unor elemente specifice economiei. Sunt și lucrători sezonieri, și criza, da, de ce nu șomeri, dar și așa mai departe. Contribuția se face lunar sau trimestrial sau semestrial sau chiar anual în funcție de cum îți optezi la început? Este foarte simplu. La pilonul 2, un participant nu trebuie să depună niciun efort suplimentar. Banii se redirecționează în mod automat din salariu, atunci când angajatorul plătește contribuție la stat, la sistemul public de pensii, o cotă acum de 4 puncte procentuale din salariu brut, în loc să se ducă la stat, cum se ducea înainte de acest sistem, se duce acum în contul individual al salariatului. Da, este administrat privat, asta la pilonul 2. La pilonul 3, contribuția este voluntară, este facultativă, și acolo contribuie fiecare cu cât dorește. În funcție de... În funcție de... De ceea ce se angajează sau de ceea ce poate? La început face un contract pentru funcție, o sumă asigurată? În funcție de... Și una și alta. În funcție de ceea ce poate, fiindcă oricând plățile pot fi suspendate. Pot fi întrerupte, pot fi continuate mai târziu. Există o flexibilitate foarte mare din punctul ăsta de vedere. Nu există posibilitatea că dacă cineva ajunge și nu mai are salariu sau nu mai are venituri, se întrerup plățile. Deci poate să le suspende temporar și se revine. Suspendă. Banii se fructifică, mecanismul merge în continuare, administratorul investește în continuare și la un moment dat, dacă acel client, participant, dorește să reia plățile, se pot relua, se poate modifica suma de contribuție, sistemul este foarte flexibil. Aici trebuie făcută de la bun început diferența dintre asigurări cu componentă investițională și pensiile acestea pilonul 3. Da, pentru că e o diferență. Este o diferență. La pilonul 3, la pensia privată facultativă, toți banii plătiți se duc în cont. Deci nu există costuri ascunse sau nu există componenta de asigurare. Mulți se întreabă, da, dar atunci când a trebuit să-mi scot banii, am luat mult mai puțin. Asta se întâmplă în asigurări, deoarece... E o pierdere dacă nu mergi până la nu capăt. Nu este o pierdere. Sau? Asigurarea este o asigurare, cum îi spune și numele. Uh-huh. Ea acoperă în principal un risc, da, și are și această componentă investițională. La pilonul 3, toți banii sunt destinați doar investițiilor pentru pensia viitoare. Doar acumulării. Doar acumulării, da. E posibil ca cineva care și-a făcut o pensie privată în afara pilonului 3 și nu mai poate plăti să treacă la pilonul 3 pentru că în celălalt, în sistemul... Sistemul nu este portabil, fiindcă nu este echivalent. Nu, la pilonul 3 vorbim de o legislație specifică, uh-huh, vorbim de garanții, vorbim de alte companii care administrează, sunt condiții mult mai dure și pentru companii, și condiții mult mai dure privind garanțiile și supravegherea și controlul. Pentru că ați vorbit de sume și de condiții și de garanții. În ce sunt investiți acești bani? Banii sunt investiți în funcție de politica fiecărui administrator în parte. De aceea ne și putem alege un administrator mai slab sau un administrator mai performant.
Dacă ar fi să facem o medie, banii sunt investiți în titluri de stat, preponderent, într-un mix din titluri de stat, depozite bancare, acțiuni, obligațiuni corporative și așa mai departe. Deci se face un coș. Coș și acțiuni, deci, la bursă, da, sigur. Absolut toate posibilitățile, da, de investiții? Da, acțiunile sunt per medie undeva peste 10% din acțiuni. Deci, practic, cine și-a dorit vreodată să devină investitor la bursă și s-a gândit că nu, poate nu se pricepe sau poate nu avea destui bani să-și facă un cont care chiar să conteze, prin modalitatea aceasta poate deveni un investitor prudent la bursă, fiindcă cota este acum doar de 10% din coșul acesta de investiții. Investițiile sunt făcute de profesioniști în domeniu, profesioniști cu certificate, cu experiență, autorizați de noi, de către Comisia de Supraveghere a Sistemului Private, iar activitatea lor este controlată zilnic. Zilnic ei trebuie să depună rapoarte, este un control încrucișat, dacă vreți, între noi, auditor, depozitar, și acum, sincer, niciun sistem nu este fără de... Perfect, fără perfect, de cusur. Fără de cusur. Dar putem spune că sistemul din România este unul dintre cele mai sigure. De ce? Fiindcă un dezavantaj pe care l-a avut România și acela de a implementa cu întârziere acest sistem, acest mecanism, s-a transformat într-un avantaj. Pentru într-un că a acumulat avantaj. Experiența celorlalte. Exact. A acumulat experiența, am învățat din greșelile celorlalți, am prins un moment istoric în care am beneficiat de facilitățile sistemelor informatice. Știm foarte bine de unde vin banii, unde se duc, îi putem urmări. Nu există fantome din trecut, cum au avut, de exemplu, polonezii. Uh-huh. Au avut un sistem similar cu al nostru și au înscris în sistem oameni morți, de exemplu. Sau... Vorbiți de administratori. Da, da, da. De întregul mecanism. Da. Pe de altă parte, sistemul a venit, banii importanți în sistem au venit după declanșarea crizei financiare internaționale și administrații s-au putut feri și au putut concepe politicile de investiții astfel încât să facă față cu brio. Dar politica este să investești ori în obligațiuni, care sunt cele mai sigure, ori în titluri de stat, ori în acțiuni, sau coșul este împărțit și fiecare investește în toate anumit procent? Politica o face administrator. Dar trebuie să respecte anumite limite de siguranță impuse de lege. De exemplu, nu pot investi mai mult de 50% din acești bani în acțiuni. Sau nu pot investi mai mult de o anumită limită în acțiune unui singur emitent. De ce? Fiindcă ar exista o expunere foarte mare pe singura companie. Sunt anumite reguli, limite maximale, date de legislație. De asemenea, sunt și interdicții. Sunt și interdicții. Nu se pot investi acești bani pe piețe nereglementate, pe piețe unde nu avem o cotație foarte clară și transparent stabilită a acțiunii. Avem telespectatori interesați de subiectul nostru. Marian ne întreabă ce se întâmplă dacă angajatorul nu plătește taxele către stat. Banii nu mai ajung în pilonul 2. Dacă angajatorul nu plătește taxe către stat, poate... banii nu ajung nici la pensia de stat și nici la pilonul 2. Important de spus pentru consumatori, pentru telespectatori, este că prin pilonul 2 se poate verifica dacă angajatorul plătește sau nu. Administratorii pun la dispoziție conturi online sau de asemenea trimit în fiecare, cel puțin o dată pe an, o scrisoare anuală, acasă, prin poștă. Da. Deci prin poștă sau online. Noi putem intra și putem verifica, avem un tabel în care... În fiecare lună vedem dacă în fiecare lună sau nu? Cât s-a virat, putem calcula dacă corespunde cu salariul pe care știam noi că l-avem, putem verifica randamentul investițiilor făcute și așa mai departe. Și putem verifica dacă angajatorul ne plătește... Da, e o metodă foarte bună. Da, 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 da. Nu știu dacă... cineva știa lucrul ăsta, nici eu chiar nu știam. Matei ne întreabă la pilonul 3 care este suma minimă care trebuie plătită.
Suma există minimă, o sumă minimă? Există în funcție de prospect. Fiecare fond are regulile sale. Însă ea este în jur de 50 de lei sau 40 de lei. Deci plafonul, da, plafonul este pus foarte jos. Administratorii au tot interesul să aducă bani. Desigur, e o sumă minimă care mai în jos nu rentează să plătești, nu rentează să pui tot mecanismul acesta în funcțiune de administrare. Dacă sunt foarte puțini bani, nu rentează să... 50 de lei sau 40 de lei sau 60 de lei pe lună este o sumă rezonabilă. Da, foarte rezonabilă. Mădălina întreabă dacă, referitor la pilonul 2, se oprește o anumită sumă lunar. Vrea să știe cât ar primi la pensie, dacă știe suma cu care cotizează și perioada de cotizare. Dacă o interesează un calcul, dacă și-l poate face probabil singură. Da. Cota de contribuție la pilonul 2 trebuie să ajungă la 6% din salariul brut în 2016. Ea este acum la 4% din salariu. Deci 4% din salariul nostru brut se duce în contul de pilonul 2 în loc să se ducă la stat. Da. Până cum se întâmpla până în 2008, până în mai 2008. Asta e valabil pentru toți sau doar cei care s-au înscris în 2007 la pilonul 2? Și acum, dacă se înscrie cineva, din momentul în care devine participant, încep deci, să-i curgă 4% puncte procentuale, urmând ca această cotă să crească la 6%. Da. Trebuie să ajungă la 6% în 2016. Ioana întreabă ce se întâmplă cu persoanele care la introducerea pilonului 2, adică în 2007, nu, dacă mi-am inteles bine, aveau peste 40 de ani. Da. Și dacă au pierdut această șansă față de restul. Nu mai țin minte care era exact limita de vârstă. Au fost două categorii. Persoanele până în 35 de ani, la momentul aderării inițiale, care erau obligate să-și aleagă un fond de pensii, și persoanele cu vârsta între 35 și 45. Da. 45, pentru care aderarea era opțională. Uh-huh. Interesant este că atunci, în 2007-2008, foarte mulți participanți au venit din categoria celor pentru care era opțional. Opțional, da. Deci oamenii și-au dorit să vină. Și acum la fel. Deci, practic, un angajat care intră în câmpul muncii și are sub 35 de ani, trebuie să-și aleagă în mod obligatoriu un fond de pensii. În 4 luni de la angajare, în 4 luni de când încep să-i curgă contribuția la stat, el trebuie să-și aleagă și un fond de pensii private. Dacă nu se întâmplă acest lucru, este repartizat aleator. Da. Deci, practic, sistemul alege un administrator în locul său. Când se prins 4 luni și n-a făcut nicio opțiune. Da, e foarte important de precizat, ca să nu aleagă sistemul pentru noi, ar fi bine să alegem singur. Cum trebuie ales un asigurator? Avem cu deja cineva care nu știe foarte multe, cum da, și-l alege? Da. Avem deja un istoric acum în sistem. Asta înseamnă că ne putem uita la randamente. Uh-huh. Ne putem, dar trebuie să avem grijă, fiindcă randamentele obținute până acum nu sunt o garanție și pentru viitor. Nu înseamnă că dacă un administrator este acum în top, se va menține. Dar ne poate da un e element... E valabil un istoric dacă mai mulți ani s-a menținut pe locurile 1-3? Ar putea să se mențină și în viitor? Nu este o garanție. Uh-huh. Nu este o garanție. Dar avem și alte criterii. Avem mărimea companiei, până la urmă și brandul. Ne poate da un sentiment de siguranță. Alte elemente, administratorii oricum au trebuit să se califice pentru acest sistem, să aibă un capital social însemnat, să îndeplinească tot felul de reguli stabilite de comisie. Deci, din punctul ăsta de vedere, toate companiile sunt sigure. Însă alegerea noastră personală se poate face în funcție de afinitatea pentru brand, în funcție de istoricul randamentelor, în funcție de condițiile și calitatea serviciilor de customer service. De ce nu? Da, dacă noi suntem mai confortabili și apreciem că ne răspunde la telefon mai rapid sau mai bine o anumită companie decât alta, putem alege
acea companie. Altcineva ne întreba, referitor la pilonul 3, ce pensie va primi după ce va avea acea contribuție minimă de 50 de lei? Și la pilonul 2 și la pilonul 3 e valabilă aceeași întrebare. Foarte multă lume întreabă ce pensie se va primi. Sistemul acesta de pensii private din România este un sistem cu contribuții definite. Nu este un sistem cu beneficii definite. Adică nu vom ști clar de pe acum că vom primi 80% din ultimul salariu. Nu știm ce randamente vor fi. 100%. Exact. Ce putem spune cu siguranță este că e mai bine decât ca acești bani să se ducă la stat. Ce putem spune cu siguranță este că în pilonul 2 și în majoritatea fondurilor din pilonul 3 există garanții. La pilonul 2, de exemplu, nu putem încasa mai puțin decât am primit. Deci, imaginați-vă că un randament zero este asigurat din start. Este garantat. Deci, dacă administratorul pierde banii, se întâmplă, cum am văzut că se întâmplă peste tot în lume. Da. În România, dacă pierde acești bani, trebuie să-i pună de acasă, din rezervele constituite. Trebuie să vină cu ei de acasă. Nu va putea să... Minim ceea ce a primit. Minim ceea ce a primit de la client, minus comisioanele legale, da, care sunt destul de mici față de sistemul financiar luat în ansamblu său. În afară de asta, mai sunt garanții relative, așa le numim, însemnând că un administrator, la un moment dat, nu poate să performeze cu mult sub media pieței. Dacă face acest lucru pentru o perioadă îndelungată de timp, atunci intră într-o procedură specială de supraveghere, această procedură putând culmina cu administrare specială. Practic, îi se ia fondul și se dă un administrator mai performant. Au existat astfel de cazuri? Nu, n-au existat astfel de cazuri. Și care este această medie a pieții sub care atrage atenția dacă ai coborât? Media randamentelor obținute de fonduri. Ce obține cel mai mic și cel mai mare, minus, o medie? Minus o marjă stabilită de lege. Da. Câți participanți sunt acum la pilonul 3 și cât de mare este piața acestora? Cât de mult ar putea fi? La pilonul 3 sunt în jur de 280.000, 290.000 de participanți, mult mai puțin decât la pilonul 2, unde câți avem? Sunt în jur de 5.700.000, 5.800.000. Dar trebuie să ținem cont că la pilonul 2 aderarea a fost obligatorie. Da. Pentru majoritatea, la pilonul 2 a fost o campanie mult mai mare, în perioada de aderare inițială, o campanie de marketing, și iar administratorii au pus accent pe pilonul 2 atunci, la început. Urmând, de acum vedem din ce în ce mai mult și accent pe marketing și la pilonul 3 și sper să vedem din ce în ce mai mult accent pe pilonul 3, fiindcă până la urmă pilonul 3 este cel care ar trebui să conteze. Pilonul 3, acolo unde aderarea este facultativă, iar contribuția nu este limitată la acele 4 sau 6% din pilonul 2. La pilonul 3 putem contribui cu oricât vrem noi, într-o limită stabilită foarte generos, foarte larg. În ce an vom avea primii pensionari din pilonul 2? Noi avem deja pensionari. Avem? Da, avem deja pensionari. Lucrul ăsta strânește uneori uimire. În România, ca peste tot în lume, sunt categorii speciale de salariați cu risc crescut al meseriei. Sunt salariați care au lucrat ori în armată, ori în condiții radioactive și atunci avem persoane care au ieșit legal la pensie. La 40 de ani. La 40 de ani, da, de ce nu? Și și-au încasat banii deja, și-au încasat banii din contul de pilon 2 sau de pilon 3. Avem astfel de plăți efectuate. Primul val serios de plăți și de pensionari vom aștepta abia peste 15-20 de ani. Deci, începând de acum sau din 2007 când a început? Începând
De când? Oricum, la când spunem 15-20. Da, depinde și fiecare când hotărăște să se pensioneze. Dacă hotărâm de acum, să calculăm de acum, putem spune că peste 15 ani vom începe să... Putem face un calcul simplu. Dacă majoritatea avea în jur de 40, da, 40 de ani, atunci 20 de ani deja se pot ieși la pensie din pilonul 3. Depinde cât va fi și vârsta de pensionare din pilonul 2, fiindcă plata pensiei la pilonul 2 depinde de vârsta de pensionare din pilonul 2. Pentru un participant care a avut 45 acum 5 ani sau are acum 45 și să zicem că vârsta va fi de 65, tot așa, vorbim de 20 de ani. Însă avem și aceste categorii speciale care pot ieși mai devreme. Deci, undeva la 20 de ani, dacă vreți, ar fi mai safe să spunem așa. Referitor la plata, la cât vom încasa. Administratorii pot face anumite proiecții. Noi putem singuri să ne calculăm cât contribuim, să considerăm să luăm în considerare un randament conservator. În calculele prudențiale, și aici să nu se înțeleagă că asta e o estimare oficială a comisiei, dar se practica să lua în calcul un randament prudențial de 5% pe an. Ne putem face singuri acest calcul, deoarece nimeni nu ne garantează o anumită sumă. Ei, conform garanțiilor, ne oferă doar garanțiile existente în prospect. Pot fi și garanții mai mari decât această limită de randament zero de care v-am zis, în funcție de prospect. Însă trebuie să ne facem singuri aceste calcule. Noi, per sistem, ne dorim să ajungem la o rată, noi calculăm în rată de înlocuire. Avem un salariu mediu din perioada activă și ne dorim ca pilonul 1 plus pilonul 2, plus pilonul 1 fiind cel de stat, plus pilonul 2 al pensiilor private obligatorii, plus pilonul 3 să ajungă undeva între 70 și 80% din salariul mediu din perioada activă. Cam așa sunt făcute calculele la nivel macro. La nivel micro contează foarte mult când am contribuit cel mai mult. Dacă am contribuit cel mai mult la pilonul 3 când prețurile erau scăzute, când prețurile acțiunilor erau scăzute, atunci înseamnă că am cumpărat ieftin unități de fond și că am beneficiat de creștere. De asta e greu să prognozezi de acum. Depinde momentul în care intri, depinde cu cât contribui și în ce moment contribui. De aceea, acesta este un calcul pe care fiecare trebuie să și-l facă personal. Florin ne întreabă dacă pensia privată la pilonul 2 este sigură. După cum am spus la începutul emisiunii, este una garantată dintre cele mai sigure care pot exista într-un sistem financiar. De ce? Fiindcă există foarte multe elemente de legislație care o fac sigură și există o supraveghere continuă a comisiei. Cine garantează aceste investiții? Cum pentru bănci le garantează Banca Națională și ea îi supraveghează, cine le garantează pentru... Sunt chiar mai multe trepte de garanție. Avem odată garanția dată de administrator, practic. Care garantează cu garantează cu capitalul său propriu. Da. Care rămâne blocat. Da. E important de precizat și la pilonul 2 și la pilonul 3, fondul în care se strâng banii clienților, este separat de administrator. Sunt companii separate. Deci, practic, un administrator nu poate amesteca banii din fond cu banii săi proprii. Nu poate plăti salarii din banii fondului. Nu poate face cheltuieli altele decât... Doar poate dispune, poate ordona anumite investiții. Deci poate doar direcționa banii fondului. Acționează în mod fiduciar. Adică are grijă de acei bani fără a-i încurca cu banii proprii. Însă, dacă nu poate acoperi, dacă la final nu respectă garanțiile cerute de lege, vine cu banii din compania de administrare și îi pune în fond. Da. Și aici avem o primă treaptă de garanție.
Pentru că e posibil să investească, ok, dar acțiunile să scadă, de exemplu. Este posibil. Și atunci, dacă nu respectă nivelul minim stabilit de lege sau asumat de el însuși prin prospectul pe care l-a vândut clientului, trebuie să vină cu bani de acasă. Asta ar fi o primă treaptă de garanție. Ulterior, o treaptă a doi este reprezentată de un fond de garantare. Avem un fond de garantare, da, un fond de garantare special doar pentru pensii private, care este alimentat tot de către administrator. Este alimentat din timp, este alimentat de acum în... Ei sunt obligați să cotizeze la acest fond. Da, sunt obligați să cotizeze în eventualitatea în care unul din ei, la un moment dat, s-ar putea să... Este în incapacitate financiară sau... Cine știe ce se poate întâmpla. Deci asta ar fi un scenariu puțin probabil, de nedorit, dar posibil. Obligatoriu prin lege, probabil. Da. Acestea două sunt garanțiile. Acestea sunt. Tot Florin ne întreabă dacă este importantă compania la care e pensia. Și ați spus că este important și că e bine să ne alegem chiar singur funcție de randament, funcție de istoricul acelei companii. Deocamdată, având un istoric destul de mic al sistemului, randamentele nu au diferențe foarte mari între ele, dar peste ani și ani, cu siguranță, vom vedea diferențe mai mari între companii. Ioana ne pune o întrebare interesantă. Vrea să știe dacă există o diferență între pensia ei, care are 54 de ani, și pensia pe care o avea fiul ei, care are 28 de ani și cotizează la pilonul 2. Deci diferența între pensie doar pe pilonul 1 și o pensie și pe pilonul 2. Cu siguranță va fi o diferență. Acum, pentru pensionarii de acum, pensia se stabilește la nivel politic, dacă vreți, și se stabilește în funcție de resursele disponibile. Sistemul de acum înseamnă că salariații de acum susțin pensionarii de acum. Da. La pilonul 2 și pilonul 3, noi avem grijă individual de viitorul nostru, adică banii se acumulează într-un cont și nimeni nu ni poate lua sau nu se poate atinge de ei. Asta nu înseamnă că nu vom avea și pilonul 1 de stat. Deci vom avea trei surse. Pilonul 1, pilonul 2, pilonul 3 și de ce nu și a patra sursă reprezentată de asigurări sau de economiile noastre individuale. Și trebuie să ne pregătim din timp. De fapt, despre asta e vorba, asta e filozofia sistemului. Să te pregătești acum când ești tânăr pentru bătrânețe și să nu mai rămâi la mila statului cum se întâmplă acum. Viorel ne întreabă ce se întâmplă dacă administratorul unui fond de pensii dă faliment sau fuge din țară, nu mai e de găsit, cine pune bani în locul lui? Administratorul poate da faliment, dar fondul nu. Cum am spus și mai devreme, fondul este... Acel fond de garantare. Fondul de pensii. Fondul de pensii este... Exact, diferența între administrator și fondul de pensii, garantare, bineînțeles. Dar fondul de pensii nu poate da faliment, fiindcă este constituit doar din banii participanților, pe când compania de administrare o poate face. Dacă administratorul nu poate să fugă din țară, deoarece avem companii internaționale, multinaționale, dacă vreți. Dacă fuge de la noi, unde să se ducă? Am înțeles, nu e atât de simplu. Nu e atât de simplu, sunt nume foarte mari, deoarece au avut limite de capital social foarte dure la intrarea în această afacere. Facem o scurtă pauză de publicitate și revenim imediat. Intră acum pe www.iatitudine.eu. Dar ce i-ați făcut? Nimic, abia l-am cumpărat. Ați pus și degetele pe ecran și axipildul ăsta. 3 milioane și e ca nou. Glumiți. Știți cine sunt eu? Sunt cetățean european și am drepturi. Dacă produsul cumpărat nu funcționează cum trebuie, ai dreptul la reparație gratuită sau să primești altul în loc. E dreptul tău. Acționează! Intră acum pe www.iatitudine.eu și direcționează 2% din impozitul pe venit. Ajută-ne să ajutăm!
Protejează mediul fără să faci efort. Intră acum pe www.iatitudine.eu și direcționează 2% din impozitul pe venit în campanii de protecție a mediului. Știți unde mă găsiți? Mulțumim. M-ați chemat? Da, în pachet scria că avem aer condiționat și... A, am uitat. Poftiți. Glumiți. Știți cine suntem noi? Suntem cetățeni europeni și avem drepturi. Dacă pachetul turistic nu corespunde ofertei inițiale, ai dreptul să ceri respectarea acesteia sau despăgubiri. E dreptul tău. Acționează. Salvează o viață fără să faci efort. Intră acum pe www.iatitudine.eu și direcționează 2% din impozitul pe venit pentru campanii de prevenire a abandonului și abuzului copiilor. O nouă atitudine. Ajută un copil fără să faci efort. Intră acum pe www.iatitudine.eu și direcționează 2% din impozitul pe venit în campanii de educare. Am revenit, continuăm discuția noastră cu domnul Dan Zăvoianu și avem o nouă întrebare. Cineva ne întreabă, ne spune că are pilonul 2 de pensie la ING și după informațiile sale, ING-ul este garantat doar de ING Amsterdam și nu este sigur ce se întâmplă în cazul unui faliment cu pensia sa peste 30 de ani. Există o confuzie între banca ING și fondul de pensie. La noi... fondurile de pensii și administratorii sunt entități românești. Acum toate sunt entități românești. Este posibil la un moment dat, în baza liberei circulații a capitalurilor, și, să avem administratori din afara țării. Suntem în Uniunea Europeană. Însă, deocamdată, toate companiile din sistemul de pensii private din România respectă cerințele românești. Ele sunt companii românești, au capitalul social în România, depozitarii lor sunt băncile de aici, deci totul este supravegheat și controlat din țară. Din România, da. Nu contează. Da, și probabil că este o confuzie între bancă și fondul de asigurări. Revenind la randament, că mi-ați povestit de randament, care ar fi un randament minim și care ar fi un randament maxim? În acest moment, că ele cresc și scad funcție de piață. Da, ratele de rentabilitate oficiale, există mai multe metode după care se pot calcula aceste randamente, însă ratele oficiale de rentabilitate oferite de comisie sunt disponibile pe site-ul nostru, pe cssp.ro. Ele sunt actualizate lunar, cel puțin, ba chiar dacă ne uităm la indicatorul de cotație al fiecărui fond de pensii, sunt actualizate chiar zilnic. Așa cum e cursul valutar la bănci. Da. Cu două zile întârziere pentru chestiuni care țin de legislație. Aici puțin mai complicat să intrăm în detalii. Noi calculăm rata de rentabilitate ca fiind o medie a ratei anualizate pe perioada ultimilor 2 ani. Deci când vedeți rata de rentabilitate de 7%, da. Asta înseamnă că în ultimii 2 ani acel fond a obținut în medie pe an 7%. V-am și dat o cifră, nu am cifrele la mine, însă avem între 5 și 7% pe an, rentabilitate pe an. Comparativ cu, nu știu, alte variante de investiții, în cazul în care omul și-ar investi banii singuri, nu cred că poate obține aceleași randamente, sigur, pentru că nu adună aceleași sume. Știu că foarte mult contează sumele mari pe care... Exact, și una e să obții o dată sau în anumite condiții de piață un astfel de randament și alta e să poți susține această cifră pe perioade îndelugate de timp, cum sper să o facă administrația și sperăm cu toții și nu numai că sperăm, o să avem și grijă să se întâmple acest lucru. Altcineva ne întreabă cât valorează pensia din salariu. Probabil că a vrut să întrebe la un salariu
X, nu știu, de 10 milioane, de exemplu, pensia asta contribuie la pensie cu... Ca și contribuție. 4% sau cât este la pilonul deci, 2. Cât... Dacă ne referim la contribuții, la pilonul 2 acum este, contribuția este de 4 puncte procentuale din salariul brut. La facultativă poate ajunge până la 15% din salariu. Vă dați seama ce ar însemna 15% lună de lună din salariu acumulați pe perioade de 30-40 de ani, ar însemna că la bătrânețe ne putem duce cu iahtul deja. Da, e o mică boierie. Cum fac pensionarii americani, dacă vreți, pensionarii occidentali. Dacă ne referim la ce vom încasa, v-am explicat, nu se poate face decât un calcul individual. Noi sperăm ca toate sursele de pensii să ne dea undeva în jur de 80% din salariul mediu din perioada activă. 80% din salariul mediu. Da, aceasta este ținta, da. Vorbeați de pensionari americani. Care ar fi modelul american? Că poate mai învățăm și noi ceva. Bun, ei au și alte situații, au și alte dobânzi la bănci, alte prețuri de consum, dar cam care este politica acolo? Americanii au o tradiție mult mai mare în pensii private. Ei, de fapt, cu asta au început. Sistemul e foarte diferit, sunt mii de fonduri acolo, sunt mai multe tipuri de sisteme. Cel mai apropiat de sistemul nostru ar fi planul, sistemul lor de pensii, planuri personale și cu contribuții definite. Iau și sistemul 401K, așa se denumește. N-are rost să comparăm sisteme. Da, știu. Sistemul american este foarte îndepărtat de al nostru. Ceva mai apropiat este sistemul din Chile. Chilienii au introdus pensiile private după recomandarea Băncii Mondiale încă de acum 30 de ani, circa 30 de ani, și au obținut randamente considerabile. Înainte de criză avea undeva, dacă nu mă înșel, la 10% pe an randament. Deci, practic, an de an calculaser undeva la 10%. Un sistem, cel mai apropiat sistem de pensii private de al nostru este cel din Polonia. Sunt foarte apropiate, cu diferența că polonezii au introdus pensiile private din 1999. Deci au un câștig de timp. Da, cu vreo 7-8 ani înainte de noi. Cineva ne scrie că bunicul, e aceleași doamne care ne-a întrebat, ia 50% din salariul pensiei. Probabil că se întâmplă pe pensia de stat, ceea ce dumneavoastră spuneați că ați avea o țintă de 80%, acum o pensie de stat, deci ajunge la 50% din salariu. Să înțeleg că e dacă salariul n-a fost și foarte mare. Ia 50% din... Din salariul pe care l-avea în perioada activă. Salariul pe care l-avea în perioada activă, da. Și bineînțeles, este... se pare o sumă mică. Bineînțeles, este... Niciun pensionar nu e mulțumit de pensia pe care o are. Există în sistem public punctul de pensie care se indexează, dar depinde de resursele statului la acel moment. Țările bogate... resurse la stat, la buget, își pot permite să plătească pensii. Însă, din ce în ce mai puține pot face acest lucru. De ce? M-ați întrebat, prima întrebare a fost câți pensionari avem. Pentru că avem mai mulți decât persoane active. Avem, da. La momentul de față, un salariat trebuie să susțină 1,2 pensionari. Asta lăsând la o parte celelalte categorii de asistații social, sub o formă sau alta. Doar pensionari și salariați. Care din ce nu-s puțin. Da. România este o țară care îmbătrânește foarte rapid, natalitatea e scăzută, nu se mai fac copii. Da. Nu are cine și să... Și căror tineri pleacă în alte țări. Avem și fenomenul acesta. Pe de altă parte, o veste bună, dar care comportă un dezavantaj, este că crește speranța de viață. Trăim din ce în ce mai mult. Avem o perioadă din ce în ce mai mare de inactivitate. Și toate bune, dar perioada asta trebuie susținută de ceva. Dacă noi nu vom avea lucrători în economie care să susțină bătrânii de atunci, nu vom mai putea susține pensiile la nivelul la care, nici măcar la nivelul la care se face acum. Și vorbesc de toată Europa, nu de România.
Este o problemă specifică țărilor care dezvoltate sau în curs de dezvoltare sau dezvoltate care se confruntă cu fenomenele acestea de îmbătrânire, natalitate scăzută și creșterea speranței de viață. De aceea, peste tot în lume, se încearcă reformarea sistemului de pensii sub o formă sau alta. În țările emergente, am fost și noi considerați până la criză, s-a încercat acest sistem, cel mai modern sistem, cu contribuții definite, cu acumulare, cu conturi individuale, alături de celelalte sisteme. Deci nu înseamnă înlocuirea completă a pilonului de stat. Am înțeles. Care ar fi, există și supoziția că este posibil ca generațiilor următoare, cei născuți în 70-69 de creței, să nu mai poată primi pensie. Există și această discuție. Nu se va întâmpla niciodată ca aceștia să nu mai poată primi nicio pensie. Ceva, în momentul ceva acela înseamnă că nu mai avem stat de drept, nu mai avem guvern, înseamnă că s-a dus... Să intre în imposibilitate de plată. Nu știu ce se poate întâmpla. Asta varianta cea mai... Și acum statele nu au bani. Nici acum statele, multe state nu au bani să plătească pensiile. De aceea se împrumută. De aceea datoriile peste tot în lume, datoriile publice cresc vertiginos. De aceea și... E și cazul nostru. E și cazul nostru, da. Deci statele și acum se împrumută pentru plata pensiilor. Important e să avem o acumulare individuală încă de pe acum, fiecare pentru sine, la care să se adauge ceea ce poate oferi statul. Vă întrebam de potențialul pieții, întregii pieții a celor care ar putea participa la pilonul 3, pentru că nu știu în ce măsură sau cât la sută cotizează benevol acum. Da, păi vorbim de... Mi-a zis de 6,13 milioane. Dar... La pilonul 2. La pilonul 3 sunt doar 300 de mii în jur de 300 de mii de participanți. Vă dați seama că potențialul este că toți cei 3,5 măcar cei 3,5 milioane de persoane care cotizează lună de lună la pilonul 2 ar putea să cotizeze și la pilonul 3, teoretic. Da. Dar diferența este foarte mare. Diferența este mare deoarece românii încă nu au încredere în sistemul financiar. Și nu e de neînțeles lucrul ăsta. Prin câte am trecut în această perioadă, în decada pierdută a economiei românești până în 2000 și chiar și de acolo încoace, mai puțin cei drept, am avut scandaluri financiare răsunătoare. Normal că românii nu și-au păstrat încrederea sau nu au câștigat încredere. Dacă luăm în calcul și istoricul perioadei comuniste, atunci este clar de ce. În care nu s-a știut nimic despre astfel de sistem. Lucrurile sunt simple. Odată ce am trecut la economia de piață, la capitalism, trebuie să trecem și cu bune și cu rele. Iar partea bună este că avem un standard de viață mai ridicat, dar trebuie să ne îngrijim fiecare de viitorul nostru. Nu vom mai avea un viitor asigurat doar de stat. Va avea și statul un rol hotărător, bineînțeles. Unul cu banii pe care îi gestionează, tot de la oameni, că banii sunt tot ai oamenilor, și doi cu legislația, cu mecanismele pe care le implementează. Dar noi înșine trebuie să ne îngrijim de viitorul nostru. Acesta este sistemul la care am aderat și asta e ceea ce am dorit atunci când am trecut la capitalism. Asta înseamnă capitalism. George, Mihai, ne cere cumva un calcul clar. Dacă cotizează cu 2000 de ron salariu brut și are 1500 de ron salariu net, la pensie ia cel puțin 1000 de ron lunar? Nu prea înțeleg întrebarea, fiindcă dacă deja cunoaște cât ia în mână la pensie... Adică ar fi jumătate din salariul brut. Okay. Cred că ar trebui să calculăm 80%, ce spunea dumneavoastră, ținta din salariul net, care înțeleg eu că ar fi 1500 de lei. Deci salariul ar fi de 1500. Depinde cât
pune deoparte din acest salariu. Depinde asta dacă merge pe pilonul 2, mă gândesc. Pe pilonul 2, contribuția de 4%, de 6, uh-huh, va deveni 6%, uh-huh, este foarte mică, da, încă. Deci, noi vom face eforturi pentru a crește această cotă de contribuție. Gândiți-vă că 6% din salariu se duc la pilonul 2. Însă marea parte din contribuțiile de asigurare socială merg tot la stat. De fapt, dumneavoastră personal, cum vă faceți calculul? Câștig acum 1000 de euro, să spunem, și vreau la pensie să am măcar 500 de euro pe lună. Cum? Cum îmi chipzuiesc eu banii ca să-mi asigur acest venit? Știu eu că putem m-aș descurca cu banii aia. Putem avea... Să iau de la coadă la capăt. Da. Cât trebuie să cotizez ca să am un venit de minim 500 de euro pe lună la bătrânețe? Putem avea, cât a întrebat și telespectatorul, uh-huh, dumneavoastră, dacă luăm în calcul toate cele trei surse de pensie. Pilonul de stat, pilonul 2 și pilonul 3. Da. Dacă luăm în calcul doar pilonul 2, este de la sine înțeles că punând deoparte doar 4% sau 6% din salariu, ne putem aștepta ca doar din această sursă să avem o pensie de 66% din salariu, da, de 2-3 mii. Puțin pui, puțin ai. Puțin pui, puțin ai. Dar dacă luăm în calcul și pensia de stat, și pilonul 2, și pilonul 3, ne putem aștepta să depășim 66-2-3 din salariu, ne putem aștepta, după cum am zis, să mergem undeva spre 80% din acel salariu. Așa cum spuneați, oamenii nu au încredere și iată, George chiar scrie că nu are încredere în această pensie. Nu crede că dacă pune 50 de lei pe lună, la sfârșitul, la perioada de pensie, va mai valora mai mult decât o pâine. Iată, sunt, da, sunt, da, după cum spuneam, sceptici. Dacă acea contribuție este mică și pensia încasată va fi mică, dar vin să vă întreb, este mai sigur banii care se duc acum la stat decât banii puși deoparte într-un cont individual? N-are cum. După ce ne-ați lămurit că administratorul nu poate fugi cu banii, că este fondul care garantează, că este și fondul de garantare care garantează. Da, e o altă filozofie bazată pe economisire. De asta, cu ajutorul dumneavoastră, vrem să trezim în public instinctul acesta de economisire și de protejare în fața unui potențial risc în viitor. Fiecare trebuie să-și economisească banii așa cum fac nemții, cum fac americanii, cum fac japonezii. Japonezii chiar au problema că au economisit prea mult. O soluție bună ar fi, înainte de a fi sceptic, întreabă. Întreabă în două, trei locuri, întreabă orice trece prin cap, întreabă și așa și mâine până te lămurești și după aceea decizi. Probabil că sigur aceasta că e o, da, soluție. Pentru că banii aceștia ne-i putem pune singuri într-o cutiuță în loc să-i pune la fondul de pensii. Și am avea același efect, minus randamentul, minus siguranța, minus siguranța faptului că nu umblăm la ei. Aha. E mai, da, greu, da, pentru că de fiecare dată ești tentat atunci. Sunt întotdeauna momente. De fiecare dată golim cutiuța, umblăm la cutiuță când intervine o problemă. Pe când dacă sunt într-un fond de pensii, e foarte dificil. Poți beneficia doar la pensie de acei bani. Dumneavoastră personal, cum ați făcut să vă asigurați o bătrânețe liniștită? Ar putea fi un model pentru că aveți toate informațiile la îndemână. Economisesc. La pilonul de stat economisești fiecare vrei, ne vrei, da? Da. La pilonul 2 la fel este obligatoriu. Acolo mă bucur că am prins pilonul 2, dar nu pot face nimic eu personal pentru a-mi crește cota de contribuție. În schimb, economisesc cu o cotă mult mai mare decât la pilonul 2, prin pilonul 3, prin iar pensia facultativă. Iar la pilonul 3, ce faceți personal pentru a vă mări randamentul? Angajatorul poate opri din salariu o anumită sumă și o poate vira în fondul de pensii. Uh-huh. Iar de acolo banii sunt investiți și sunt fructificați de către administrator. Eu personal, pentru a mări randamentul, doar pot schimba administratorul. Da. Dacă nu sunt mulțumit, mă pot transfera. E important, mă bucur că ați pus această întrebare. Deci ne putem transfera oricând la alt fond. Dacă au trecut 2 ani de la aderare,
Deci transferul e fără penalități. Deci obligat cumva să stai la un administrator? Ne putem transfera și până în 2 ani, dar ni se percepe o taxă de penalizare, fiindcă altfel vă dați seama, s-ar crea haos. Da, ei se bazează pe banii noștri și toată lumea s-ar muta dintr-o parte în altă. Da, dar peste 2 ani ne putem transfera la orice administrator, la orice fond, fără penalități. Fără penalități, da. Nicio problemă. Sunt persoane care fac acest lucru? Sigur, sigur. Sunt persoane care fac lună de lună acest lucru. E adevărat, și atunci mă gândesc că și administratorul este stimulat să fie tot mai bun pentru a-și atrage clienți din piață. Da, da. Într-un caz pur teoretic pot pleca toți clienții unui administrator. Se pot transfera cu totul la alt fond. Există, teoretic există această posibilitate și administratorii, prin urmare, trebuie să demonstreze continuu că sunt buni și merită să le acordi credere. Vă mulțumesc foarte mult pentru informațiile pe care mi le-ați acordat. Se vede că și telespectatorii au fost interesați. Vă mulțumesc și revenim după o scurtă pauză.